Sunt de acord? Da. Dau cuvântul domnului primar să prezinte ordinea de zi. Bună ziua și bine ați venit la această ședință ordinară. Ordinea de zi avem 6 puncte, mai avem ultimul etaj, și încă 2 suplimentări cu acordul dumneavoastră. 1. Proiect de hotărâre privind validarea mandatului de consilier local al domnului Porun Petru în Consiliul Local al Comunei Cași, județul Bacău. 2. Proiect de hotărâre privind modificarea HCL numărul 47 din 25.06.2016 privind constituirea comisiilor de specialitate pe domenii de specialitate. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local pe anul 2017. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări pentru anul 2017, care vor fi efectuate de persoanele aptele de muncă beneficiare de ajutor social conform legii 416/2001. 5. Proiect de hotărâre privind stabilirea unor norme pentru activitatea de gospodărire, întreținere și curățenie, colectare, transport și depozitarea deșeurilor la activităților comerciale, precum și măsurile de protecție a mediului. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren situat în travelanul Comunei Cași, județul Bacău, în suprafață de 414 m². Se mai suplimentează ordinea de zi cu proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului sistem integrat de management al deșeurilor solide din județul Bacău. Și proiect de hotărâre privind utilizarea serviciului de iluminat public Comuna Cași, județul Bacău. Cu ca sarcină în regulament? Regulament ca sarcină și trebuie la un serviciu. Da, sunteți de acord cu ordinea de zi? Da. Păi o să luăm repede prima dată pe domnul Porun Petru să-l validăm în funcția de consilier local, având în vedere că un loc de consilier a fost declarat vacant. El este următorul supleant cu ordinea partidului pe care lista candidat. Avem și confirmarea partidului că este de la ALDE, că este membru. S-au verificat. Urmează ca domnul Porun să depună jurământul. Poftiți! Și semnatul Porun Petru, consilier în cadrul Consiliului Local al Comunei Cași în județul Bacău, conformitate cu prevederile articolului 32 aliniatul 1 din legea numărul 215/2001 privind administrația publică locală, republicată, modificată și completată, depun în fața Consiliului Local următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Cași. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Specialitate pentru învățământ, sănătate, cultură, protecție socială, activități sportive și de agrement. Și intrați în această comisie. Doamna Fintoacă, rapoartele de avizare. Comisia pentru Administrație Publică, juridică, apărarea ordinii și liniștii publice, a drepturilor cetățenilor, analizând proiectul de hotărâre privind validarea mandatului de consilier local al domnului Porun Petru în Consiliul Local al Comunei Cași, județul Bacău, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din legea administrației publice locale numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propune în Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Comisia pentru Administrație Publică, Juridică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice, a drepturilor cetățenilor, analizând proiectul de hotărâre privind modificarea HCL 47 din 25.06.2016 privind constituirea comisiilor de specialitate pe domeniul de specialitate,
Consider că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din legea administrației publice locale, numărul 215/2001 republicat, adresăm proiectul și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da. Vom trece la punctul 3 de ordine a zi, și anume proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local pentru anul 2017. Hotărâre privind aprobarea bugetului local pentru anul 2017. Consiliul Local al Comunei Cașa Județul Bacău, întrunit în ședința ordinară din data de 3-4-2017, la care participă 12 consilieri din cei 13 aleși, în funcție luând în dezbatere. Expunerea de motive numărul 2784 în 3-4-2017 a domnului Sorin Galinel, primarul Comunei, raport de specialitate 2700, numărul 2784 în 3-4-2017, întocmit de doamna Pădocaru Marcela Contabil. Avizul Comisiei pentru Programe de Dezvoltare Economico-Socială, Buget, Finanțe, Administrarea Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț. Legea bugetului de stat pe anul 2017, numărul 6/2017, adresa numărul 4929 din 27/3/2017 de la Comisia Consiliului Județean Bacău, adresele numărul 488 din 22/02/2017, 492 din 23/02/2017, 603 din 13/03/2017 de la Agenția de Finanțe Publice Bacău. În temeiul articolului 36 alineatul 4 litera A, articolul 45 alineatul 2 litera A și articolul 115 litera B din Legea de Administrație Publice Locale, numărul 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare. Hotărăște. Articolul 1. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli al Comunei Cașin pe anul 2017 la venituri cu suma de 4.105.500 lei, din care venituri proprii în suma de 683.000 lei, cote de facat din impostul pe venit în sumă de 450.000 lei, sume alocate din impostul pe venit pentru echilibrarea bugetului local în sumă de 573.000 lei, sume alocate din TVA în valoare de 2.379.500 lei și subvenții pentru călzirea locuinței cu lemne în valoare de 20.000 lei și la cheltuieli în suma de 4.105.500 lei. Articolul 2. Venituri proprii sunt repartizate astfel. Impozitul pe transferul proprietății imobiliare, 38.000 lei. Impozite și taxe pe proprietate, 260.000 lei. Taxe pe utilizarea bunurilor, 151.000 lei. Alte impozite și taxe fiscale, 50.000 lei. Venitul din proprietate, 56.000 lei. Venitul din taxe administrative, 23.000 lei. Venitul din amenzi, 96.000 lei. Taxe speciale, 9.000 lei. Total venituri proprii, 683.000 lei. Asta am promulgat noi, se face că am făcut și anul trecut. Normal, a spus că e mult mai mare. După cum bine știi, numai la amenzi avem o restanță încasată vreo aproape 9 miliarde. Deci numai la amenzi. Noi ne-am făcut la amenzi măcar 96.000 încasăm anul ăsta. Total venituri proprii. Articolul 3. Cheltuieli bugetul local în sumă de 4.105.500 lei, după cum urmează. Administrație publică locală, 1.119.500 lei, transferul din bugetele locale pentru persoanele cu handicap, 40.000 lei, Ordine Publică și Siguranță Națională, 5.000 lei, alte cheltuieli în domeniul sănătății, 34.000 lei, învățământ, 1.078.500 lei, cultură, recreere, religie, 431.500 lei, asistență socială, 641.000 lei, locuințe, servicii și dezvoltare publică, 294.000 lei, alte cheltuieli în domeniul agriculturii, 35.000 lei, drumuri și poduri, 427.000 lei. Total cheltuieli, 4.105.500 lei. Se aprobă articolul 4. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli al Comunei Cașin pe anul 2018, în sumă, în 2017. Greșeală aici. Nu. Nu, e bine, e bine că... Deci acum aprobăm și bugetul promulgat pe anii viitori. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli la Comunei Cașin pe anul 2018 în suma de 4.227.500 lei, atât la venituri cât și la cheltuieli. Articolul 5. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli al Comunei Cașin pe anul 2019 în sumă de 4.308.500 lei, atât la venituri cât și la cheltuieli. Articolul 6. Se aprobă bugetul de venituri și cheltuieli al Comunei Cașin pe anul 2020 în suma de 4.338.500 lei, atât la venituri cât și la cheltuieli. Articolul 7. Se aprobă contul de venituri și cheltuieli sursa A pe anul 2016 la venituri în suma de 5.356.123 lei, 68 bani
și la cheltuieli în suma de 5.355.792,27 lei, un excedent de 331,41 lei, care a fost virat în contul, în fondul de rulament al unității. Articolul 8. Se aprobă lista de investiții pe anul 2017. Prezenta hotărâre se comunică prefectul județul Bacău, primarul comunei Cașin și compartimentului buget contabilitate venituri în termen de 10 zile de la data aprobării de către secretarul comunei. Articolul 10. Compartimentul buget contabilitate venituri și achiziții publice va duce la îndeplinire prezenta hotărâre. Înainte de a trece la dezbatere, o să aduc o veste bună. Poate cu unii dumneavoastră știți că v-am mai sunat, v-am spus. Am trecut, am depus un proiect la Filiaș, de asfaltare de 5 km de drumuri, 5 km 600 de metri, atât în satul Cașin cât și în satul Cuița, și a fost aprobat. Urmează să trimitim niște clarificări și până vom semna contractul de finanțare cu ei. După ce se va semna contractul de finanțare, vă treci la celelalte demersuri, de licitații și apoi, dacă cred Dumnezeu, anul ăsta să facem licitații, să nu avem probleme, să nu fim cumva contestați, să nu avem așa, eu zic că anul ăsta se va și începe lucrarea, în luna august-septembrie, dacă semnăm contractul până în 1 mai. Da. Un lucru bun, zic eu. Da. Eu zic că să treci la dezbatere. Raport de avizare? Da. Da. Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică Socială, Buget, Finanțe, Administrația, Domeniul Public și Privat, al Comunei, Agricultură, Gospodărire Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizăm proiectul de hotărâre privind aprobarea bugetului local de anul 2017, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da, o să vă citesc și lista de investiții, a obiectivilor de investiții pe anul 2017, cu finanțare parțială sau integrală de bugetul local. Lucrări de investiții în continuare. Total din care? 536.500 lei, în care avem lucrări de investiții în continuare, deci început de care noi ne continuăm și anul acesta, în valoare de 404.500 lei, lucrări noi 87.000 lei, alte cheltuieli 45.000 lei. Administrația locală, lucrări în continuare, elaborare documentație PUC și RLU, 12.000 de lei, atât mai avem de achitat și anul ăsta va fi gata. După ce se va termina și vom aproba în Consiliul Local, vom achita și evidența asta de 12.000 lei. Lucrări noi, alte lucrări de investiții, aparatură mobilier 10.000 lei. Alte cheltuieli în domeniul învățământului, lucrări de investiții în continuare. 30 n-avem, lucrări noi, 32.000 lei. Acestea, 32.000 lei, reprezintă proiectul DALI la lucrări de gospodare școala Cașa. Știți că am depus proiectul la minister. Și am prins banii, n-am plătit proiectul, urmează să plătim. Că dacă se va finanța, trebuie achitată suma asta. În momentul când e contractul de finanțare, trebuie datoria către proiectant să fie achitată. Cultură, recreere, religie, lucrări de investiții în continuare. Avem 20.000 lei. Lucrări de extindere la Căminul Cultural Cașa, 20.000 lei. Asta înseamnă proiectare. Lucrări noi. Lucrări de proiectare de construcție biserică nouă Cuița, 20.000 lei. Deci la Cuița, care știți prea bine, că am preluat noi construcția bisericii și acum pentru a face citația de mare lucrări, trebuie să facem expertiză la ceea ce s-a făcut acolo și reproiectare, că proiectul este depășit. Și aveți și tot, nu e nimic valat. Locuințe, servicii și dezvoltare publică. 195.500 lei. Lucrări în continuare, 160.500 lei. Modernizarea școală, Cuița, etaj, locuri de șapantă, rifaci de fațade, 1.500 lei. Asta mai e acolo, de plătiți. Lucrări extindere alimentare cu apă, punct DG, DG 105, Poichița, Comuna Cașin, 104.000 lei. Deviere rețea LEA 20 kV, teren sport, școala Cuița, 55.000 lei. Lucrări noi, 35.000 lei. Alte lucrări de investiții. Proiectare, extindere și modernizare sistem de iluminat public stradalul Comuna Cașin, de Subacă, 1.000 lei. Proiectare, extindere, reabilitare, modernizare și dotare dispensar uman de Comuna Cașin, de Subacă, 28.000 lei. Proiectare, dotare cu mobilier și aparatură dispensar uman de sat Cuița, Comuna Cașin, de Subacă, 6.000 lei.
Capitolul 8302. Alt de cheltuieli în domeniul agriculturii. Deci avem 35.000 lei. Lucrări de investiții continuare nu avem. Lucrări noi. Amenajamentul pastoral. 20.000 lei. Să știți că dacă anul ăsta până la 31 decembrie nu vom face acest amenajament pastoral pe pășunea care o avem, de la anul viitor nu va putea pășuna niciun moier. Deci le zilează și contractele care avem concesiune cu ei și nu mai poate nimeni să concesiune. Este lege dată de Ministerul Agriculturii, de anul trecut. Și cadastru forestier, 15.000 lei. Am alocat această sumă 15.000 de lei pentru un cadastru. Așa merge la toate aparaturile particulare, unde au oamenii, să mergem să-i măsurăm, să-i așezăm pe oameni cum trebuie. Fiindcă ocolul silnic va refuza să le marci. Și atunci ocolul silnic va trimite la primar și la consiliul local. Domnule, nu v-a făcut, noi măsurătorile vechi, nu vă mai marcăm. Și ca să nu ne punem oameni în cap, eu zic că ar fi bine să facem lucrarea asta. Este legal, în punct de vedere a cheltuielii, deci nu e nicio problemă. Se face și oamenii vor beneficia de cadastru. Drumul și poduri, 212.000 lei. Lucrări în continuare, 212.000 lei. Extinderea trotuarului pentru un sat Cașin, 5.000 lei. Asta e pentru cadastru, și dedicări tocul și cadastru. Reconstrucție potrați cu șoși pentru un peste părâul Culița, familia Târcuța Uriel, Culița, comuna Cașin, în județul Bacău, 102.000 lei. Deci mai avem o resanță ca în trecut. Modernizarea drumului de întâlnit local în comuna Cașin, județul Bacău, ridicări tocul PTH consultant, 105.000 lei. Asta este de investiții pe anul ăsta. Sperăm, mai putem adăuga la rectificare și alte investiții dacă vom avea bani în iulie, la rectificare de iulie, să facem semestrul 2. Sperăm să avem încasări, să onorăm aceste cheltuieli, adică casări la ceea ce am prognozat noi. Să vă spun cum au venit banii, cei care au venit pentru echilibrarea bugetului local. De la Consiliul Județean, ne-a venit suma de total 258.000 lei, din care la sume alocate din contele defalcate din impozitul pe venit pentru echilibrarea bugetului locale 120.000 lei, sume defalcate din TVA pentru echilibrarea bugetului locale 138.000 lei, iar ne-a mai venit încă 68.000 de lei pentru drumuri la sume defalcate din TVA. Deci a venit un total de 300 și ceva de milioane, 3 miliarde și ceva. Acest buget a fost sprijinit, acest alocări de fonduri, de către partidul ALDE, ca și dumneavoastră, că cei de la Partidul Comun, de la partidul care este reprezentat de Partidul Liberal, au primit mult mai puțin. Deci noi am primit un pic mai mult, fiindcă au fost sprijiniți și cei de la, ALDE. Aceste care țin să le mulțumesc și vom vedea. Acum, de la Ministerul de Finanțe, am primit sume defalcate din taxă pe valoare adăugată pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunei, orașului și municipiilor. 11.0202, total, din care, pentru deci 1.656.500 lei, din care finanțarea de bază a unității de învățământ preuniversitar de stat 1.012.000 lei. Salarii sporuși și alte cheltuieli salariale în bani stabilite prin lege precum și contribuții aferente 913.000 lei. Cheltuieli prevăzute la articolul 104.2 B, Legea Educației Naționale numărul 1 din 2011 cu modificări și corectări ulterioare 99.000 lei. Sume pentru aplicarea prevederilor legii numărul 85 pe 2016 1.000 lei. Drepturile asistenței personale ai persoanelor cu handicap grav sau indemnizații lunare ale persoanelor cu handicap grav 567.000 lei. Anul ăsta aici țin să vă anunț, s-a făcut o dreptate, să zic eu așa, toți banii sunt alocați de guvern. Noi nu mai suntem obligați să punem niciun ban. Noi aveam obligații să punem de la 1 până la 10%. Anul s-au dat bani suficienți pentru, angajări. Deci până acum am avut cu indemnizații, anul să putem angaja. Cu 1 aprilie facem angajări și la asistenți personali. Un lucru bun pentru cei care mari sau bolnavi grav, care stau la pat, primesc cel puțin o vechime, de mergi o vechime la stat. Sume de plată ajutorului pentru călzirea locuinței cu lemne, cărbun și combustibil, 54.000 lei.
Plata stimulentului educațional acordată copiilor cu familii, din familii defavorizate, scopul stimulării participării la învățământul preșcolar, 12.000 lei. Drepturile copiilor cu cerințe educaționale speciale integrate în învățământul de masă, 10.000 lei. Decenalul de bazare asupra buget 2017 și estimări 2018 de la Agenția de Finanțe Bacău. Avem în 2017 sume de facturate din TVA pe valoarea adăugată pentru echilibrarea bugetelor locale 517.000 lei, sume alocate din cota de 18.5% din impozitul pe venit pentru echilibrarea bugetelor locale 453.000 lei. Estimările banii 2018-2019-2020 sunt estimări la sume de facturate din TVA anul 2018 de 452.000 lei. El a fost alocat din cota de 85% din impozitul pe venit 393.000 lei. În 2019 avem 452.000 lei la sume de alocat din TVA și la sume alocat din cota de impozit 85% 397.000 lei. Iar în 2020 avem la sume de alocat din TVA 460.000 lei. Iar la sume alocat din cota de 85% din impozit pe venit 399.000 lei. Aici aș face o rectificare la sume alocate din cota de 85% din impozit pe venit la o știință publică, zic așa, cu primarii la centru de afaceri în anul ianuarie cu ministrul dotării Servicii Agriei. A spus că de la 1 au putea da o ordonanță, dar de la 1 ianuarie 2018 toți acești bani în sumele alocate din cota de 85% din impozit pe venit să rămână la OAT-ul. Deci statul nu e nimic. Aici ar fi un avantaj foarte mare pentru comuna noastră. Eu prezentez la un slavă 20 miliarde ne-a venit nou. Acum ar reveni 453.000, atunci va veni aproape 20 miliarde. Dacă vă avea buget 20 miliarde, vă spun că va fi nu bine, extraordinar de bine. Dar sperăm să țin de cuvânt și așa să fie. Ca guvernul să-mi promisiunea asta și să-mi lase banii la comun. Asta înseamnă că trebuie să sprijinim mereu la afaceri, acești bani aici vin. Ca să știți și dumneavoastră, nu vin în altă parte și sprijinim societățile care sunt în casă, încurajăm și pe alții din societăți să le creăm utilități, că în primul rând societatea are nevoie de utilități. Știu eu, apă, canal, gaze, drumuri bune și atunci de comuna se va dezvolta în timp. Cu bine. Acum banii se dau de la bugetul stat. Sunt localități care, practic, la ei 18.5% ăsta e aproape zero. Dar iau și ei bani. Iau fiindcă îi ajută. Dacă să țin cuvânt, la 1 ianuarie vor lua într-adevăr cei care iau societăți și care în localitate vor să mișcă ceva. Iar la alții, cum a spus doamna ministru, vor fi sprijin și ei. Dacă la bugetul de stat. Îi se va da, știu, doar ca să fie lăsați să nu poate, să poate funcționa. Da. Cam asta este bugetul, mic, mare, convideți. Trebuie să vă subținează, doamne, să vă înțelegeți. Da, da. Dacă vreți discutați cineva, vă propune sau... Da. Discută cineva? Aș face doar o întrebare, dacă... Da. Atâtea cifre, cel puțin pe mine, nu depășește, dar dacă dumneavoastră, cum l-ați analizat împreună cu contabilul șef, sunteți mulțumit de sumele astea care au venit și care le aveți încă da. La sfârșitul anului 2017, putem spune că am încheiat ceva... Ca lucrări bugetare, să știți că e bine ca în trecut. Deci avem o creștere cu miliarde de la Ministerul Finanței, în plus la buget, vis-a-vis de anul trecut. Deci este bine. De la Consiliul Județean, v-am spus cum a stat lucrurile, avem 3 miliarde cu 258 odată și 68 odată. Și v-ați zis nici nu împărțit. 3 miliarde și 26. Atunci supun la vot proiectul de hotărâre de la punctul 3 al ordinii de zi privind bugetul pe anul 2017. Cine este pentru? Cine se abține? Cine este împotrivit? Thank you.
Următorul punct pe ordinea de zi, privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări, ce vor fi efectuate în anul 2017 de către persoanele apte de muncă, beneficiari de ajutor social, potrivit legii 416/2001, privind venitul minim garantat. Hotărăște, se aprobă planul de acțiuni și lucrări de interes local pentru anul 2017, ce se va executa cu persoanele apte de muncă, beneficiari de legii 416/2001, conform anexei ce face parte din integranta prezentă hotărâre. Articolul 2. Autoritatea executivă a comunicat și se va îngriji de punerea în aplicare a prezentului prezentului hotărârii. O să dau doamnei viceprimar să păstitească analiza planul de acțiuni. Zăta este responsabil cu orele care au de făcut cei de la 416. Zăta și poți fi Da. Aici, dacă mai aveți sugestii, la planul ăsta de măsuri, că dumneavoastră știți fiecare unde locuiți și ce ar trebui făcut. Nu știu, curățenii, ecologizării sau, nu știu, un șans care se poate face manual, se poate face cu muncă necalificată și manuală, puteți veni cu sugestii, da? Da, da. Obiectivul numărul 1. Întreținerea în sezonul rece al trotuarelor comunale și a regulilor de agente accesorate pe raza comunei Cașin. Acțiuni și măsuri întreprinse. Îndepărtarea zăbezii cu mijloace manuale, creșterea materialelor antiderapante. Termen de realizare, luna ianuarie, februarie, martie, luna noiembrie și decembrie. Obiectivul numărul 2. Lucrări de ecologizare și curățare manuală a albiilor pârâurilor Cașin și Curița. Prin îndepărtarea gunoiurilor de orice tip, depozitate în aceste zone. Termen de realizare permanent. Obiectivul numărul 3. Lucrări de întreținere a zonei centrale a comunei Cașin. Dispensar uman, școală, cămin cultural și spații publice. Acțiuni întreprinse, întreținerea spațiilor verzi și strângerea gunoiilor. Termenul de realizare din aprilie până în octombrie. Obiectivul numărul 4. Întreținerea șanselor ce mărginesc drumul județean 115A de la Ciușmea până la intrarea în satul Lupești, prin posirea și curățarea șanselor, îndepărtarea gunoilor și decolmatarea acestora. Termen de realizare din aprilie până în octombrie. Obiectivul numărul 5. Cosmetizarea pomilor fructifer ce mărginesc DJ115A prin curățarea și vorbitul acestora, inclusiv a podeților. Termen de realizare din luna martie până în aprilie. Decolmatarea pomilor Laga prin curățirea acestuia de pământ și a terestrului, termen permanent. Obiectivul numărul 7, acțiuni de interes și utilitate publică, prin aprovizionarea de păsturi cu lemne, diferite activități de întreținere și reparații ocazionate de producerea unor fenomene naturale, precum ploi, torențiale, incendii, vânt puternic sau inundații, termen de realizare, intervenții ocazionale. Obiectivul numărul 8, întreținerea rigorilor ce marginez de DC-127 prin curățarea acestora de pământ și al terestrului, termen permanent. Obiectivul numărul 9, lucrări de curățare a resturilor vegetare aflate pe marginea drumurilor comunale pe raza comunei Cașin. Prin curățarea șanselor de scurgere a apei rezultă din ploi și zăpezi, rezultate din ploi și zăpezi, îndepărtarea resturilor vegetare a mărăciniștilor și a gunoaielor de întreținere a acostamentelor, termen permanent. Obiectivul numărul 10. Lucrări de întreținere a nicitei a curților instituțiilor publice din Comuna Cașin, prin îndepărtarea resturilor vegetale a gunoaielor, vopsirea și reparația gardelor, termen permanent. Obiectivul numărul 11. Alte lucrări neprevăzute și de strictă necesitate care apar în cursul anului. Prin acțiuni diverse, intervenții ocazionale. Dacă mai aveți sugestii sau... Ar fi ceva. Da, spuneți. Deci, deci, dacă au observat toți, a început să aduni foarte multă mizerie și pe stânga și pe dreapta. Deci, practic, mai este numai centrul care este asfaltat. Deci, practic. Deci, e foarte multă mizerie. Și... Și cu timpul o să fie problemă, deci, cu chestia asta. Deci o să restrângă câte un pic, câte un pic și o să rămână foarte puțin asfalt. Este foarte multă mizerie. Deci s-a adunat pământ și mizerie. Da. Deci e vorba de pământ, pietriș, de s-a adunat și pe stânga și pe dreapta. Deci ar fi ceva normal, deci care sunt la ajutor social. Da. Sau și cetățenii, fiecare e în dreptul lui, deci poate să facă chestia asta. Da, eu, știu, am cam înțeles.
O să facă alte gestii? Mai am o sugestie. O sugestie. Fiindcă și doamna Mocanu lucrează în primărie și am mai discutat cu domnul inginer Florin, între dânsul și grădina mea de acolo, este o putere care ducea la Moara Veche. Dacă da, nu știu, da. Acum nu se circulă, dar de gunoaie e plină de gunoaie. Am făcut o curățenie în toamnă, s-a umplut din nou, deși mașina trece de gunoaie, trece pe acolo. Acum, dacă am vorbit cu Florin, dacă ne-ați dat voie să facem un gar și din noi și punem o portiță, cine are vrea să treacă, eu știu, apa, că apa se trece tot. Ori pe acolo nu se folosește, dar oricum, dacă ne-ați dat voie să închidem și facem o portiță, măcar să nu mai arunce cu noi, arată urât, bine că arată urât, spun mai, mortăciune, pe toată da. Partea aia. L-am făcut portiță ca să nu fie închis. O portiță să treacă numai omul, să nu... Faceți ocurile astea de la cum era odată. Cum era odată, da, da. Nu o să treacă tot cu noi. E la uliță, nu e în... Le duce cu mâna. Adică, da, da. Trece mașina, da. Acum o săptămână am ecologizat toate zonele, frunturi, toate zonele cu risc de aglomerări. Și am fost foarte surprinsă că pe frunturi am găsit saci cu pempuri. Da. Și am zis așa, dom'le, dacă vine mașina romprest la poarta fiecăruia, nu-ți cântărește butonul, nu-ți condiționează, îți ia cât pui. Cum mai iei tu sacul cu pampers și în spate să-l duci în prunt? M-am întrebat. Deci de ce faci acest efort? Probabil din răutate, nu? Trece mașina pe la poartă și nu scot sacul la poartă. Pentru că băieții de la Romprest, dacă nu ai bunezi, au luat și saci. A, nu ia lumebuș, nu ia crengi, pentru că astea sunt biodegradabile. Da, astea nu le ia. Îmi gămintea mea dumneavoastră aici în ce scuzi. Să înștiințați vecinii, prietenii, rudele. Cu ce dețin comunicași în speță, cei de la Romprest ne-au făcut observații, a crescut cadetul de gunoi prin lumebuș, frunzii, hălăciugă, crengi și mai departe. Acestea sunt biodegradabile, poate să le ducă și pe prunt undeva, dăm noi locația. Da, și ele nu putrezi, nu nici nimic. Sunt biodegradabile, ele în timp devin compost, devin pământ. Molos. Fiindcă crește calitatea și nu-i bine. Nu e bine. Cum o să ajungă să iei cu... Da. Adică cu dragul inimă împrăștii niște molos în prunt, împrăștii niște lumeguși ca să nu stie grămadă. Dar ca să dai foc la pampers și pe ea nici nu ard și să-i pui... Eu înțeleg că sunt țigani și... Na, asta este situația, sunt beneficiari de ajutor social. Dar ca să-i pui să ardă așa ceva, este inuman. Pe această cale fac un apel la toți cetățenii comunei. Haideți, fraților, să ne autoeducăm și să colectăm și să depozităm deșeurile menajere civilizat. Civilizat. Este și pentru imaginea comunii și a noastră a cetățenilor. Este mai mare dragul să treci pe DJ, să vezi câmpul înverzit și în șanț să vezi sacul cu pampers sau cu gunoi menajer abandonat în trafic. Adică pleci de acasă, nu scoți la poartă, dar îl abandonezi pe drum. E urât. Da, ca și idei, informații pe cetățenii, eu informez tot timpul când vin și plătesc impozitul sau mai scot cu un certificat fiscal, că taxa de gunoi este obligatorie. Exact cum este impozitul pe clădiri, mașini, terenuri, așa, și această taxă este tot impozit local. Deci nu vor scăpa, că vor duce gunoi în prunt la iulia, când vor arunca, și nu vor scoate la poartă, tot va plăti. Deci o să ducă și cu noi, dăm o muncă și dăm un aspectul comunii și o luptă necivilizat, să zic așa, și va și plăti cu noi. Mai mult de atâta informații că de când avem un prestu la serviciul salubrizare, să percepi penalități la taxa de salubrizare. Când a fost societatea noastră, a costumul Calcași și a costumul Sălea Cași, nu era suma fixă, nu se percepea nicio penalitate, dar acum se percep și penalități. Și acolo crezi. Dacă nu plătești la timp, îi crezi și accesorii. Și așa că explicați trebuie. Chiar dacă au datorii de un urmă să vină, eu le zic, nu poți să dai, s-a acumulat, au alți datorii și 10 milioane a văzut la gunoi. N-au plătit niciodată. Somații au avut, trimis la primărie. Și le-am zis, bă, nu poți să dai toți bani, dar măcar vii și dai, îți faci un eșalonare lunar, dai câte 30 de lei în fiecare lună. Și eu știu, în 2-3 ani de zile ajuns-o la zi. Fiindcă o fi nevoit, va vinde un teren, va face un lap pe casă. Nu va putea să facă nicio tranzacție notarială dacă ai datorii la bugetul local, dacă certificatul fiscal nu este cu zi.
Am mult supărat în cași și pe mine, care au fost contra mea în campania electorală, cu motivul ăsta, fiindcă primarul a fost al dracu, nu mi-a dat certificat pe zero. Păi cum să-ți dau eu ție certificat pe zero, când calculatorul îți scoate? Păi nu, dar tu ai 200 ceva de mii de lei, nu spun cine, 200 ceva de milioane, datorii la bugetul local. Pe amenzi sau pe alte minute. Nu dau, nu-i că nu-i frumos, nu-i lețeam să dau, nu se pierd la finanță. Deci, cum? Vrei tu certificat fiscal pe zero, să facă acte pe casă. Să fii sănătos, să plătești datoriile, pe zi acum plătim toți ceilalți. Asta nu înseamnă, avem oameni năcăși din țară, avem pensii de 400 de lei, 4 milioane de bani. Și au bugetul la zi și cu noi. Țin mai bani, azi pe sus de ei când vezi că vine tremurul mâna aceea și alții care sunt oameni de bază, oameni cu bani, deci nu se poate. Până acum era principiul ăla căciunea, se ducea pe drum, făcea cărău și prindea, nu toți, prindea poliția, că tu dai mă, 500 de euro, dar 5 prost, dă mă, 10 milioane. Și știu băi, ca și pe aia cucetau așa, ei între ei s-au spus. Foarte bine. Uite că s-a ajuns, mai ajuns timpul cum ar fi obligat să plătească, sau știu, la ce lege vor mai lucra Guvernul României și Parlamentul, când vor fi nevoie să plătească, sau o să transforme în altceva. În ori de muncă, în frumos comunități sau ceva ce se întâmplă. Părerea mea nu se dă o măsură ca să modific legile, avem un guvernanță, avem un parlamentar care a votat, dar ar fi modificată legea mea. În sensul că ori cel care o aplică și colecteze, cum era odată poliția, sau dacă nu, știu eu, la amenda de circulație în 30 de zile, să ducă la suspendarea permisului. Sau la amenda la legea 61, de scandal sau altceva, le-ai pierdut 30 de zile? La permisul în cer. Da, da, nu, că acolo e presupostul. Așa a fost. Muncă de oră a fost cum vii și muncești. Atunci nu-i convine că o să punem doar la cineva să mături și altul, păi pui, na. Faci bine să-ți pune acolo, beneficiar, dar dacă nu va, suntem, v-a zis, la 9 miliarde, noi practic în fiecare an mergem într-un deficit bugetar cu 9 miliarde și ceva. De ce? Fiindcă noi când calculăm bugetul, trebuie să iei și pe aia în calcul. Da? Noi luăm și pe aia în calcul, dar noi nu încasăm. Deci încasăm foarte puțin. Ați văzut că anul ăsta i-a propus 96.000. Ar fi foarte bine să încasăm 96.000 miliarde. Ar fi extraordinar. Dar, na, vom vedea. Aș vrea să spun și două cuvinte. Aici, la intrare în Curița, unde s-a mai săpat șanțul, știți, unde apa trece pe asfalt, să țineți cont de lucrul ăsta, să-l mai adăciți. Trebuie o șanță, să-l făcut neapărat. Pe urmă... Acolo trebuie un șanț betonat. Da. Acolo trebuie rezolvată problema. Acolo este un izvor, dar... Tot vine, tot vine. Unde e nucul ăla la Duț acolo, acolo a fost o fântâniță, un budui, cum se spune. Ei, de acolo vine apa continuă. Pe urmă, până să trecem primul pot, aici la doamna Boieru, când a venit apa mare, toată partea aia, așa, dacă v-ați uitat vreodată, e plină cu pungi de plastic. În dreapta, da. În toți copacii, arinii ce sunt pe acolo, e un dezastru. Când a venit apa mare, nimeni n-a umblat și nimeni n-a cules de acolo, n-a făcut. E urât ca intrare, mă refer. Pe urmă, când se trece al doilea pod, stânga. Pe partea, pe stânga, pe dreapta, când mă duci, când te duci în Scurița, nu vreau să pronunț nume la fel, cui place ce este acolo, nu știu, eu ar zice că ar trebui să discutăm omenește cu persoana respectivă. Nu, hai să dăm nume, să dăm nume, la miel. E vorba de miel. Da. Ceea ce are miel acolo face o ședință lui Curița, vă spun. Acolo are WC-ul. Cu riscul, acolo... nu cu riscul, de a se supăra pe noi. Asta, și poate să supri pe noi, deci puteți să admiți la poliția, o să luăm măsuri în primăvară. Deci personal, o să luăm măsuri cu WC-ul care are acolo, cu toate, este urât. Dă o imagine urâtă la statului și acolo, la școli. Școala aia mi-a ajutat foarte frumos. Este vina, acum se joacă fotbal acolo, pe terenul la școală. Ieri toată ziua se joacă fotbal. Da. Dar vin deci oamenii toate zonă județul Bacău, în diferite localități. Și vede minunea acolo, îi face și drâs. Vă spun, cât avea fi școala de frumoasă, stadion, tine ce e acolo, e foarte frumos locația este nou și o să face mai să mă aia strică tot. Știți cum e, degeaba ai gardul vopsit și în curte e leopard. Sau... Trebuie luate toate alea de acolo. Trebuie făcut acolo... Ăla e domeniul public și... O să-i face prima o științare. Și prima o treci la... Dar nici vă dat cu dânsul, poate înțelege. Poate nu, mai am avut unde să le dar nu știu, nu știu. De fapt, eu am spus că se vede urât. Nu, așa e. Așa. Luăm mai sus, dacă este undeva pe părâul bisericii, dar pe drumul din spate, unde merge iară, este mizerie acolo, dar acolo nu se vede.
Dar trebuie făcut, că vinii până ouăle, duci. Acum, cu ocazia obținerii banilor pentru drumurile asfaltate, probabil că intrarea pe Lărguța se va rezolva problema aia. Și podul. Și podul ăla care urcă pe mâșul. Obligatoriu. Deci noi am depus la fondul bine Daliu. Daliu ce înseamnă? Documentație tehnic de datizare. Datizare, da. Și apoi că, ce vă spunea contractul de finanțare, vă scoate la licitații proiectul care repete așa, proiectul tehnic de execuție și execuția propriu-zisă. Ei, la proiectul de execuție atunci se va merge iar în teren și unde sunt poduri, cum e podul ăla, se va face o analiză a lui. Inclusiv podul care trece, primul pod. Primul, de la voielul de jos. Eu primul. Acolo este rupt, dacă v-ați uitat, da. Și stânga și dreapta, deci, trebuie făcut primul pod. Aceea, da. Primul pod. Primul pod. Și pe urmă, când se face pârâul care merge nu. Bine de sus... Nu, deci asta va veni până la Reacostic Coma la poartă. Oh, păi depășește ce spun eu. Da, depășește. Da, depășește. Și poate aranjăm și tuburile păi, acolo. E vorba de 600 de metri. Da, 600 de metri, exact. Acolo trebuie făcut, pentru că dacă apa vine, bate exact în malul ăla și ar fi păcat să asfaltăm, să facem un pic de rigor, un pic de șanț da. Și să vină apa să rupă. Acolo adică sunt niște lucruri de gospodărire locală. Dacă ați văzut dumneavoastră drumul la Cuiță care pleacă de la fântână, de la, la Gogu și da. Duce spre școală, ați văzut că în grădina lui Rusu s-a făcut un, da. Un perioadă da, de beton. Da, da, ei, da. Și la drumul ăla va fi tot perioadă de beton. Astfel se riscă să rupă, că vine pe râul Lărguța, să rupi drumul și se duce în... Exact. Va veni tot un exact. Perioadă de beton. Și da. În rest, gospodărirea comunală... Nu e chiar așa de strigător la cer, este bine făcut și întreținut cât s-a putut. Mai ales acum dacă îi mai obligăm pe cei care primesc această indemnizație să execute niște ore de mai mult bănuiesc decât ce a fost până acum, asta s-a propus și în Parlament, înseamnă că va fi bine. Vom avea niște oameni care să poată să facă câte ceva. Cam atât, eu sunt de acord cu. Da. Deci, treci la proiectul numărul... Urgențile astea nu se poate. Fiecare, dacă mergi în toată comuna, sunt care au depozitat la parte pământ, care țin de ani de zile, care nu le trebuiește. Una e că am ceva în construcție, am adus o mașină de balast, până îl consum, o să blochez o vară întreagă, poftim. Dar sunt care au de ani de zile, de 10 ani. Au crescut bălării pe el. Și multe și multe. Eu am voie jumate de uliță să o blochez cu ceva... Da, în dreptul la, părții mele? La autorirea care o citim, care urmează să citim cu următoarea autorării, asta și prevede. Noi o dăm fiecare an. Din păcate, nu s-a aplicat pe când de 90 până acum, această autorire. Este o autorire pentru îmbunătățirea activității de gospodărire, întreținere și curățirea comunicașului. În această autorire prevede și acest lucru. Nu au voie cetățenii să blocheze căile de acces publice cu lemne, cu materiale de construcții. Ceea ce spuneți dumneavoastră, într-adevăr, s-a ținut cu conștiință faptul că dacă omul construiește, da? Trebuie să construiască. Dar sunt și care depozitează lemn în drum, care nu, aici nu, total nu sunt de acord. Ai venit cu lemnul la tăiat, ți-l bagi în curte. Deci, ai dat în jos în drum, ți-l tai cu drujba, că asta e, că durează o jumătate de oră, ți-l ai băgat în curte. Nu trebuie să iei lemnul acolo în drum, să tai când ți-l duci pe oameni sau când ai tu chem. Avem făcut, știți, bă, doamne, și cum mai azi un lucru, avem făcut cred că 30-40. 40 niște inițări, da, fertilizări sunt și acest materie din drumul, să diblocheze drumul. Dacă nu vor lua, sancțiunea pleacă cu avertizment în prima fază și a doua fază cu amendă. Sau se poate, ca primăria, pun o firmă cu un bun de excavator, dau un exemplu, am luat balastul respectiv sau așa și împrăștie puțin frumos. Și va plăti și manoperul. O trebuie la manoperul. Deci există. Aceasta este o hotărârea privind norme pentru îmbunătățirea activității de gospodărire, întreținere și curățenie a comunicației. Și asta este acolo, toate acestea sunt. Și construit întreținerea șansului din fața porții. Consilia să construiască iarba din fața porții. Să-și vorbească podețul. Să-și vorbească copaci în fața porții. Să-și curții zăpada iarna pe trotuar, care au trotuar, sunt care au trotuar aici, cu partea asta. Deci el este obligat să iasă iarna să-și curții viața, exact cum și în mare oraș. Au toți obligați. Cel care are magazin are obligația să-și curții față magazinul. Locatarii au și obligația. Deci este această hotărâre, s-a lucrat de ea, să dăm fiecare iarnă în martie, vedeți că o dăm și anul ăsta, o vom da și anul viitor. În fiecare. Dar, după păcate, am văzut că noi postim și anul de vara,
cu cei de 416. Noi vorbim pe dezilea cu activitățile prin Paște, se face frumos. Aici să plătăm iară și flori în fața primăriei, fața căminului cultural și să vorbim iar cu pace, cu odeți, de un aer de sărbătoare și de curățenie în comun. Acum, știți cum e, la trei ani de zile nu s-a lucrat la treaba asta, dar noi am putea face un lucru minunat, îi facem echipe, că i-aș vrea la principal, și mergem cu zahăr, să facem niște futurașe. Și vreau să-i care au zis, care e frumoasă poartă, cea mai frumoasă, dăm premiu. Eu propun să facem un curs local, dacă este, să mă gândesc dacă este legal, să premiem cea mai frumoasă intrare în cursul la unui om, curățenie și mai departe. Cu ocazia zilei comunii, în fața primăriei sau în curtea școlii nu se face scurtă, acum îi premiez, uite, cea mai frumoasă, nu gospodărie. Gospodărie, că atunci ai margine de bază, ca zic mai necăjit. Nu. Cel ăla necăjit, chiar dacă e necăjit, dacă el are, eu știu, și altul cel mai curat, cu flori frumos, iarba curată, bărui și tot bărbat, îi va primi un premiu. Să-i mobilizăm într-un fel, într-un fel, să-i educăm în felul ăsta. Normal, pe timpul Ceaușescu, educația se facea cu forță. În democrație, educația se face cu vorbă bună, cu și dar și omul are obligație, chiar că democrație ai exemplu, dar și obligație. Să înțeleagă. Să înțeleagă. Să nu ajungem la sancțiuni, că la sancțiuni e foarte ușor, dar în plus, azi nu se aplică sancțiunile, nu se plătesc, că rămân în debit și așa mai departe. Citiți, doamna viceprimară. Da. Hotărârea privind stabilirea unor norme pentru activitatea de gospodărire, întreținere și curățenie, colectare, transport și depozitare deșeurilor a activităților comerciale, precum și măsuri de protecție a mediului. Capitolul 1. Norme pentru îmbunătățirea activităților de gospodărire, întreținere și curățenie a comunei Cașin. Articolul 1. Societățile comerciale și celelalte persoane juridice, cât și persoanele fizice, deținătoare sub orice titlu de imobile sau spații, cu orice destinație, sunt obligate să ia măsuri pentru asigurarea întreținerii curățenii și îmbunătățirea aspectului militar al clădirilor, curților, căilor de acces, împrejurimilor și a străzilor, a drumurilor și zonelor înconjurătoare. În acest scop, le revin următoarele obligații. Să execute lucrări de reparare și vopsire a gardurilor, a porților, repararea copeișilor și a coșurilor de fum, precum și să întrețină curățenia în incinta locuinței, în anexele gospodărești, curți, grădini și alte terenuri pe care le dețin. Să asigure curățenia periodică sau ori de câte ori se impune a șanturilor și rigorilor din fața gospodăriei personale, să vorbească pomii și stâlpii din fața acestora. Să asigure întreținerea corespunzătoare și repararea instalațiilor de apă pentru a evita risipa de apă și a nu produce inundații. Distribuitorul sau producătorul are sarcina de a asigura cantitatea minimă de apă necesară pentru un locuitor, care este de 50 de litri. Cantitatea estimată numai pentru acoperirea necesarului fiziologic, igienei individuale și prepararii hranei. Să permite persoanelor, intrarea persoanelor autorizate în imobil pe care îl deține pentru a efectua reparații necesare pentru instalațiile de orice fel în caz de avarie. Să nu deterioreze instalații de utilitate publică. Să execute lucrări de branșare a instalațiilor de apă, gaze, telefonie, electrice și altele, care sunt pe domeniul public, la rețeaua publică, direct sau prin prelungirea instalațiilor existente, numai cu aprobarea primăriei Cașin. Să aibă și să întrețină pe fiecare imobil un loc vizibil tablița cu număr de imobil, după modelul stabilit de primărie. Se interzice cu desăvârșire așezarea pe domeniul public, în fața gospodăriilor particulare, a materialelor de construcții, lemne de foc, claie de fân sau șire de cocen. Să întrețină în stare corespunzătoare împrejurimile imobilor și din fața acestora, să desfunde podețele din zona locuințelor, să asigure curățenia trotuarelor, să înlăture zăpada și gheața fără a înfunda rigolele, șanturile sau să stingherească și să îngreuneze circulația pe drumurile publice ale comunei Cașin. Să smulgă buruienele și să planteze flori pe marginea șanțului, pe deschiderea ce o are fiecare gospodărie la drumul județean. Se interzice execuția de lucrări în zona drumurilor și spațiilor verzi, ce aparțin domeniului public și privat al comunei Cașin, fără avizul eliberat de primărie. Persoanele fizice sau juridice care au executat lucrări amplasate pe domeniul public sau privat al comunei Cașin cu avizul primăriei au obligația să aducă la forma inițială zonele afectate în termenele prevăzute de lege. Se interzice de asemenea crearea de obstacole, depozitarea de materiale, obiecte sau alte produse pe drumurile publice. Se interzice degradarea totală sau parțială a platformei drumurilor, trotuarelor, șanturilor, podurilor, podețelor, podețelor, drumurilor cu stâlpi, indicatoare de circulație, marcaje rutiere. Să finalizeze construcțiile începute pe baza autorizațiilor liberate de primari, în condițiile și în termenele stabilite de acestea.
instituțiile publice, agenții economici și alte persoane juridice care au obligația să întrețină în stare corespunzătoare imobile în care își desfășoară activitatea prin efectuarea lucrărilor de reparații, amenajări și altor lucrări specifice. Să depoziteze corespunzător rezidurile, menajerii, industriale, agricole, precum și materiale nefolosibile. Articolul 2. Pentru îmbunătățirea activităților de gospodărire și înfrumusețarea comunei Cașin, persoanele fizice și juridice, instituțiile publice și agenții economici au următoarele obligații. A. Persoanele autorizate pentru desfășurarea activității comerciale în chioșcuri, tonete, terase, au obligația de a menține curățenia în zona lor de activitate și la locurile de depozitare a materialelor în curțile interioare și pe celelalte terenuri pe care le dețin, precum și pe căile de acces. B. Să asigure igiena în imobile și în cifre de sintez orice formă, prin activități de curățare, dezinsecție și de ratizare. C. Se interzice comerțul stradal de pe marginea drumului și din fața caselor, acestea realizându-se în locuri speciale. D. Se interzice mutarea băncilor, tonetelor sau altor bunuri de folosință publică de la locurile unde au fost așezate. E. Este interzis aruncarea în altă parte decât în locurile stabilite de primărie a resturilor de obiecte sau ambalaje care au ca rezultat crearea aspectului de mizerie în localitate. F. Se interzice lipirea anunțurilor publicitare de orice fel în alte locuri decât cele stabilite prin afișaj, cu excepția în campania electorală. G. Da, s-a terminat și asta. Este interzisă abandonarea pe domeniul public a mașinilor, caroseriilor sau părților de autovehicule, precum și alte materiale ce nu sunt de folos în gospodăriile locuitorilor. Se interzice repararea, întreținerea autovehiculor, inclusiv schimbul de ulei, în alte zone decât cele special amenajate la acest scop. La stabilirea amplasamentelor clădirilor de locuit, se vor preciza și amplasamentelor următoarelor dotări tehnico-edilitare. Platforme destinate pentru depozitarea recipientelor de colectare selectivă a deșeurilor menajere, care vor fi amenajate la distanță de minim 10 metri de ferestre locuitului, vor fi împrejmuite și se va asigura o pantă de scurgere și vor fi prevăzute cu sistem de spălare și sifon de scurgere raportat la canalizare. Se interzice trecerea cu animale în turme sau cirezi, precum și lăsarea animalelor și păsurilor pe drumurile publice. Tăierea crengilor, care implică buna funcționarea cablurilor și instalațiilor electrice, TV și telecomunicații, se vor efectua numai de cei abilitați. Se interzice curățarea sau spălarea rufelor, zarzavatelor, vehiculor și altor obiecte la fântâni publice sau în apa vorbilor Cașin și Purița. Locuitorii comunei Cașin, precum și ceilalți cetățeni, sunt obligați să nu fumeze în săli publice, bibliotecă, cămin cultural, magazine, căscuri alimentare și în alte locuri sumare unde fumatul este interzis. Este interzisă cerșătoria atât pentru locali, cât și pentru cei din alte localități. Să aibă un comportament civilizat în sală de spectacol, discotecă, club și alte locuri publice. Să nu manevreze panele de la rețeaua de alimentare cu apă, să nu efectueze intervenții la tablourile electrice de la iluminatul public, cu excepția persoanelor autorizate în acest sens. În gospodăriile unde nu sunt asigurate racorduri de apă curentă și canalizare pentru un sistem centralizat de distribuție, adăposturile pentru creșterea animalelor în curțile persoanelor particulare de cel mult 6 capete în total, ovine, capine, porcine, bovine, capăline și cel mult 50 de păsări se amplasează la cel puțin 10 metri de cea mai apropiată locuință învecinată și se exploatează astfel încât să nu producă poluarea mediului și risc pentru sănătatea vecinilor cu obligația respectării condițiilor de biosecuritate. Să nu distrugă gardurile care împrejmuiesc clădirile cetățenilor sau care aparțin public sau privat al comunii sau parohiilor locale. Să aibă un comportament civilizat față de angajații autorității administrației publice locale și împuterniciții primarului, abilitați să dispună aplicarea măsurilor prevăzute în prezenta hotărâre. Să nu oprească, să staționeze sau să parcheze autovehicule pe trotuare, în curbe, la întâmplare, în așa fel încât să pericliteze siguranța circulației și integritatea pietonilor. Materialele folosite în construcția, finisarea și dotarea locuitorilor se aleg astfel încât să nu poleze aerul interior și să asigure izolarea hidrotermică și acustică corespunzătoare. Deșeurile menajere trebuie sortate la locul de producere în compartimente reciclabile și nereciclabile și se colectează selectiv în recipiente specifice, inscripționate și amplasate în locuri special amenajate.
Utilizarea pesticidelor în combaterea acropodelor și a rozătoarelor, vectoare de maladii transmisibile și sau generatoare de discomfort, se va face în așa fel încât să nu fie afectată starea de sănătate a populației prin efectul toxic al acestor produse. Norme de igienă pentru unitățile de folosință publică. Prezentele norme de igienă se aplică categoriilor de instituții publice din comuna Cașin, iar conducerea unităților au următoarele obligații. Să asigure repararea imediată a oricăror defecțiuni apărute la instalații de alimentare cu apă, canalizare sau la obiectele sanitare existente. Să controleze starea de curățenie din anexele și din grupurile sanitare din unitate. Să asigure materiale necesare igienei personale pentru utilizatorii grupurilor sanitare din unitate. Să asigure pentru personalul de îngrijire a grupurilor sanitare echipament de lucru de culoare diferită față de cel destinat altor activități. Articolul 5. Dezinsecția periodică se va face la intervale prevăzute în metodologie, dar numai mari de 3 luni, iar deratizarea periodică se va face la intervale de maxim 6 luni. Norme de igienă privind administrarea cimitirilor, îngumarea, transportul și descumarea cadavrelor umane. Îngumările și reîngumările se fac numai în cimitirile autorizate sanitare. Cimitirile vor fi împrejmuite cu garci, cu o perdea de apă. Între morminte și gardul cimitirului va fi lăsată o zonă liberă de 3 metri. Este obligatorie înfumarea sau incinerarea persoanelor decedate. Este interzisă expunerea persoanelor decedate din incinta cimitirilor cu accesul direct al publicului, cu excepția celor care dețin o încăpere specială având această destinație. Înfumarea persoanelor decedate se face numai pe baza certificatului de deces, iar înainte de acest termen, cu avizul Direcției de Sănătate Publică Teritorială. Persoanele fizice sau juridice, producătoare de deșeuri, cu excepția celor cu regim special, au următoarele obligații. Să mențină în stare de curățenie spațiul destinat depozitării deșeurilor, fiind interzisă aruncarea lor în alte locuri din domeniul public. Să transporte și să depună gunoaiele și deșeurile selective la platforme speciale atenajate. Se interzice persoanelor fizice sau juridice aruncarea gunoaielor în albia apelor curgătoare sau pe marginea drumurilor. Persoanele fizice sau juridice, din a căror activitate rezultă deșeuri de rumeguș, au obligația de a le depozita la locul special amenajat de primăria Cașin. Norme privind asigurarea desfășurării activităților de comerț. În vederea desfășurării activității de comerț, persoanele fizice și juridice sunt obligate să obțină anual autorizația de funcționare și profil de activitate eliberată de primărie. În vederea desfășurării activității de comerț în alte locuri aprobate de primărie, persoanele fizice și juridice trebuie să se conformeze următoarelor reguli. Este interzisă comercializarea de produse de orice fel pe trotuare sau spații verzi. Este interzisă comercializarea pe piață a produselor murdare, alterate, degradate sau necorespunzătoare din punct de vedere organoleptic. Este interzisă depozitarea și lăsarea în alte locuri decât cele speciale amenajate de către agenții economici a ambalajelor și deșeurilor rămase după desfacerea mărfurilor în timpul și după terminarea vânzării. Fiecare comerciant, persoană fizică sau juridică, este obligat să mențină curățenia locului unde își desfășoară activitatea și să nu stânjenească activitatea celorlalți participanți la actul de comerț. Măsuri privind protecția mediului. În vederea protecției mediului privind incendiilor pe raza comunicașii sunt interzise. Arderea în sobe de încălzit sau spații libere a deșeurilor de cauciuc, mase plastice, budroane, rășini, textile. Punerea în exploatarea autovehiculelor și utilajelor sau surselor generatoare de zgomot care depășesc pragul fonic admis cu scurgeri de carburanți sau lubrifianți. Arderea porcelilor sau altor resturi din gospodărie în apropierea construcțiilor gospodăriești ce pot genera incendierea acestora. În scopul protecției resurselor de mare de apă se interzice aruncarea în râuri sau ape curgătoare sau depozitarea pe malurile acestora a gumaielor. Spălarea în râuri și cu râuri a covoarelor, rufelor sau alte obiecte, autovehiculor, utilajelor și ambalajelor care au în conținut uleiuri, combustibili lichizi, pesticide, lubrifianți și alte produse toxice. Răspunderi și sancțiuni. Încălcarea prevederilor prezentei hotărâri atrage răspunderea civilă, contravențională sau penală după caz. Constituie contravenții încălcarea următoarelor prevederi. Obligația persoanelor fizice și juridice de solicitare a avizului, acordului și a autorizației de mediu. Obligația efectuării evaluării impactului asupra mediului. Obligațiile proprietarilor și deținătorilor de terenuri, cu orice titlu,
sau fără titlu de, de a întreține și extinde perdele și aliniamente de protecție, spații verzi, parcări și garduri vii sau îmbunătățirea capacității de regenerare a atmosferii, protecția fonică și eoliană. Obligațiile deținătorilor cu orice titlu al pădurilor, ai vegetației forestiere și ai paștilor, referitoare la exploatarea resurselor pădurii, fondului cinegetic și piscicol în limitele potențialului de regenerare. Obligațiile autorităților administrației publice locale privind supravegherea aplicării prevederilor din planul de urbanism și amenajarea teritoriului, supravegherea agenților economici din subordine pentru prevenirea eliminării accidentale de poluanți sau depozitării necontrolate de deșeuri și dezvoltarea sistemelor de colectare a deșeurilor nefolosibile. Obligațiile autorităților publice locale de a comunica autorității centrale pentru protecția mediului, respectiv agențiilor teritoriale, toate informațiile solicitate. Obligațiile persoanelor fizice și juridice de a asigura măsuri și dotări speciale pentru izolarea și protecția fonică a surselor generatoare de zgomot și vibrații. Contravențiile menționate se sancționează conform ordonanței de urgență a Guvernului numărul 195 din 2006 privind protecția mediului și a celorlalte acte normative în vigoare. Sancțiunile contravenționale sunt principale și complementare. Sancțiunile contravenționale principale sunt avertismentul, amenda contravențională, obligarea contravenientului la prestarea unei activități în folosul comunității, închisoare contravențională dacă nu există consimțământul contravenientului pentru aplicarea sancțiunii prevăzute la litera C, adică să presteze muncă în folosul comunității. Sancțiunile contravenționale complementare sunt confiscarea bunurilor destinate folosite sau rezultate din contravenții, suspendarea sau anularea, după caz, a acordului sau a avizului sau a autorizației de exercitare a unei activități, închiderea unității, blocarea contului bancar, suspendarea activității agentului economic, retragerea licenței sau avizului, depinde de situații, desființarea lucrărilor și aducerea terenului în starea inițială. Minorul sub 14 ani nu răspunde contravențional. Pentru contravențiile săvârșite de minorii care au împlinit 14 ani, minimul și maximul amenzi stabilite în actul normativ pentru fapta săvârșită se reduc la jumătate. Constituie infracțiuni următoarele fapte, dacă au fost de natură să pună în pericol viața, ori sănătatea umană, animală sau vegetală. Și anume, defrișarea vegetației lemnoase în afara fondului forestier, situată pe terenul cu pante foarte mari sau la limita superioară de altitudine a vegetației forestiere, cu încălcarea măsurilor speciale de conservare. Provocarea de poluare accidentală datorită nesupravegherii executării lucrărilor urmării. Provocarea de poluare prin evacuare cu știință în apă, în atmosferă sau pe sol, a unor deșeuri sau substanțe periculoase. Folosirea de momente periculoase și de mijloace electrice pentru omorârea animalelor sălbatice sau și a peștilor în scopul consumului sau al comercializării. Nerespectarea restricțiilor și a interdicțiilor la vânzare și pescuit ale unor specii protejate sau obținute temporar prin lege. Nesupravegherea și neasigurarea depozitelor de deșeuri și substanțe periculoase, precum și nerespectarea obligației de depozitare a îngrășămintelor chimice și a produselor de uz fitosanitar, numai ambalate și în locuri protejate. Nerespectarea interdicțiilor în legătură cu utilizarea pe terenuri agricole de produse de uz fitosanitar sau îngrășăminte chimice. Ascunderea unor date sau difuzarea de către funcționari publici de informații false în legătură cu calitatea mediului și sănătatea umană. Refuzul intervenției în cazul poluării accidentale a apelor. Constatarea și cercetarea infracțiunilor se face din oficiu de către organele de urmărire penală. Prezenta hotărâre intră în vigoare de la data aducerii la cunoștință publică prin afișare la sediul Consiliului Local. Secretarul Comunei va comunica prezenta hotărâre primarului, viceprimarului și prefectului județului Bacău și o va aduce la cunoștință publică prin afișare la sediul Consiliului Local. Asta nu se pune și pe site-ul Comunei? Da, pe site-ul primării. Da. Raportul de avizare, Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică Socială, Buget, Finanțe, Administrația Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărie Națională, Protecția Mediului, Servicii și Comerț, analizând proiectul de hotărâre privind stabilirea unor norme pentru activitate de gospodărie, întreținere și curățenie, colectare, transport și depozitarea deșeurilor activităților comerciale, precum și măsuri de protecție a mediului, consider că acesta este necesar și oportun.
Conform prevederilor articolului 44 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Da, o să trecem acolo în următorul punct, dar până la următorul punct vreau să vă fac un anunț. În 2009, când eram viceprimar, am avut o inițiativă de a da niște numere la ulii. Deci, drumul comunal 1, 2, 3, 4, așa apărea în domeniul public al comunii. Domeniul public greșit făcut atunci, dar, fiindcă drumul comunal, avem decât 3 drumuri comunale, 2 drumuri comunale la nivelul comunii, drumul la Purița și cel care duce la Bucium. Un drum comunal este acel drum care face legătura între două sate a unei localități sau între două localități. Vecinii ăla este numit drum comunal. Da? Ele sunt, în fapt, drumul secundar, sunt străzi. Am văzut că în alte localități au așa de frumos, au denumiri la fel ca e uliții. Strada, nu știu, Teierilor, strada Firilor. O să lucrez la această, o să lucrez cu funcționarii din primărie și cu doamna viceprimar să dăm niște denumiri. Nu putem da denumiri, după cât știu eu, după punct de vedere legal, de personalități. Dacă personalitatea respectivă are legătură cu Comuna Cașin. Singura personalitate care are legătură cu Comuna Cașin e Nicolae Iorga. El a fost în Comuna Cașin, în scrierile lui, pomenește și de Comuna noastră, de Valea Cașin. În rest, putem da numit de flori, de arbori, de dăză, deci simplu. Noi o să facem o chestiune de genul ăsta, numele la porți vor rămâne aceleași. Deci nu mai modificăm acolo, că alea sunt bine, stânga-dreapta, că știu cum e, dreapta cu soț, stânga fără soț, noi, deci noi umblăm la numele, decât la denumire. O ocazie dacă să schimbăm doar secretar și domeniul public. Facem frumos să facem o tărâie, propunem o tărâie de guvern, să trimitim la aprobare. Și cu această ocazie vom modifica și domeniul public datorită de primul metru de drum. Am ridicat toate bolții din Cașin. În domeniul public al nostru, ăla vechi, apare 60 km și în realitate avem niște 10 de ulițe. Vă dați seama, aici am pierdut și punctul noi la firmă din cauza asta, la procent, nu locuitori, km drum. Deci am pierdut punct. Fiindcă s-a făcut până 68, în 68 s-a făcut, drumul prea puțin între ele. Deci drumul prea puțin este drumul, dau un exemplu, dau exemplu drumul care pleacă de la Nicu Coman și până la poliție. Deci are un kilometru ceva. Cu drumul ăsta se suprapune încă 3 drumuri. Că vine iar de la Bădiță până la Bărlă, de la Bărlă până la Habău, de la Habău iar până la Dicol. Practic sunt și ălea. Și ălea practic scapțează același drum într-unul singur. Și atunci exemplu dispar în domeniul public, da? Rămâne ăla unul singur, da? Deci, când o să vă anunțăm, nu într-o ședință, noi ne întâlnim fără să fie o ședință oficial, să analizăm ce ne-am gândit noi. Și mai vine și noastră cu bidetul. Băi, nu vreau, la ulița asta stau eu, vreau denumirea aia, sau ce-am vor oameni. Înțelegi din noastră? Și primul când faci cu dotări, e ca să nu mai stăm aici să ne ciorăpăim, că nu-i ducei denumirea aia, să nu-i n-am. Da? Sunteți de acord cu asta. Zic, o să fie un lucru frumos, să vedeți cu... Și cu... Vă vine acasă în corespondență, vă aștept să vină. Vine pe strada... Cu curvea omă. Da. Așa. Următorul punct pe ordinea zi, privind aprobarea vânzării unui teren, în suprafață de 414 m² situată între Aveanu Comunicaj și Județul Bacău, statul Cașa. Hotărâre. Articolul 1. Se aprobă vânzarea prin licitație publică deschisă, a suprafăției de 414 m² ce aparține domeniul privat al comunei, situată între Aveanu Comunicaj și Județul Bacău, statul Cașa, cu următorii vecini. Nord, Marea Carmen, Sud, Curerea Gheorghe, Est, drum de exploatare, Vest, Arzăleanu Gheorghe și Crundușa. Articolul 2. Se aprobă raportul de evaluare al terenului în suprafață de 414 m² la prețul de pornire a licitației pentru vânzarea imobilului de 1660 lei. 25 euro curs valutar stabilit de BNR la data 20.02.2017. 1 euro egal cu 4,52 lei. Articolul 3. Se împuternicește primarul comunei, domnul Solo Daniel și doamna cojocară Marcela Contabil să perfecteze contractul de vânzare cu părare. Articolul 4. Secretarul comunei va comunica prezenta hotărâre primarul comunei Cașin, prefectul județului Bacău și va fi adus la conștiință publică prin afișare la sediul primăriei. Este vorba de terenul de spații de care îl știți, un teren degradat, neproductiv, practic oricum s-a văzut măsărul, și cineva a fost solicitat să-l cumpere, că vrea să-l consolideze, să facă un teren. S-a mai discutat despre asta. Care e terenul ăsta? În spate, unde coboară de la stadion, da, stă mare pe dreapta. Și este un drum care face în dreapta și este tuma din coace la cărare. Acolo, dacă vreți să vedeți, e un teren rupt. E o oră. Da.
Raportul de avizare. Raportul de avizare, Comisia pentru Programe de Dezvoltare Economică, Socială, Buget, Finanțe, Administrația Domeniului Public și Privat al Comunei, Agricultură, Gospodărire Comunală, Protecția Mediului, Servicii și Comerț. Analizăm proiectul de hotărâre privind aprobarea vânzării unui teren în suprafață de 414 metri pătrați, situat în intravilanul Comunei Cașin, județul Bacău. Sat Cașin consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolul 44 din legea administrației publice locale, numărul 215/2001, Republicata, avizăm proiectul de hotărâre și propune în Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2, la documente poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al deșeurilor solide în județul Bacău. De discuțiile purtate cu directorul ADIS, noi ca și plasă la ei stăm bine, nu bine. Bine și o zic așa, avem restanță, pauză trecută, aveam ultimat de 1400 de lei, ceea cred că până asta o achităm, și mai avea listat până la februarie. Norocul e că a colectat foarte bine acum lunile astea, ianuarie, februarie, martie. Dar cu siguranță iară vom ajunge pe sfârșitul anului, la sfârșitul anului avea listat 4 luni. Am reușit să achitat listatele respective, plus la ianuarie la zi și mai avea pe februarie restanță, cred că o achităm și pe asta luna asta. Da, merge față de blocatăți. Sunt blocatăți care stau mult mai rău ca noi, chiar foarte rău stau ca noi. Acest trebuie să împământim lucrul ăsta la oameni. Așa să mergem în continuare. Deci, firmul de salubrizare, cât va fi promprestul, cât va fi nu știu care, deci va fi. Nu va mai merge cu dusul gunoiul la râpă. S-a terminat. Asta e Uniunea Europeană, până la urmă știi, în mod civilizat, în civilizat. Să ai grăurile curate, să... cum mai fi mizieră în capul ăla. Și iluminatul. Poftim? Și iluminatul. Da, și următorul proiect este infiziunarea serviciului iluminat public, cai de sarcini, cine regulament, contract de delegare, ca asta ne-a venit la elisticier, că ieri a venit. Și trebuie să facem, în cazul dacă nu facem aceste nerespectare de către unitățile administrative teritoriale sau de către asociații de dezvoltare intercomunitară, având ca scop serviciul de utilități publice, a dispoziției prezente legi și a celorlalte reglementări specifice serviciul de utilități publice, ori neîndeplinirea sau îndeplinirea necorespunzătoare a măsurilor dispuse de autorități de reglementare competente. Amenda este de la 10.000 de lei la 50.000 de lei. Trebuie lumegat bine asta. Da, trebuie lumegat foarte bine. După ce o face asta, vom o scoate licitație sau vedem cum e procedura. Licitație sau altceva. Astea sunt proiectele pe ordinea zi. Dacă aveți comentarii, discuții. Raport de avizare. Comisia pentru Administrație Publică, Apărarea Ordinii și Liniștii Publice, adreselor cetățenilor, analizând proiectul de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 2 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide din județul Bacău, consideră că acesta este necesar și oportun. Conform prevederilor articolului 44 din legea administrației publice locale, numărul 215/2001, Republicata, avizăm proiectul de hotărâre și propunem Consiliul Local să-l adopte în forma prezentată. Dacă sunt discuții... La punctul 5 aici a spus că doar doamna primar se interzice și trecerea curbelor pe drumurile publice. Eu cred că mergeți noastră la Onești permanent, nu odată. Treceți prin toate căcărezile, de la Cuciur și până la domnul Berdan, căcărezi permanent în fiecare zi pe stradă aia. Eu nu știu dacă e normal în fiecare zi să călcăm în căcărezile lor acolo. Și la noi. Și la noi doar. Zilnic se trece strada acolo. Cei care, obligația celor care iau vârfurile respective, ei sunt mături. Mături. Ce sunt mături? Dacă ei trec zilnic, ar trebui să stea numai cu mătura în mână acolo. Hai să vedem cum s-au dus la Fărița Bară, cu ce iară. Că ai pleacă din capul statului de la deal și până la deal stânii aici la Hataș, cu tot drumul uit mai mare. Deci când vezi mașina, stropiești și patricatul de stropiești. Dacă e vacă, mai e mai. Da. Au lumea flori la forță, pe la astea, treci în urma lor, dar ce flori mai fi la forță? Dar când treci în urma, acum, cu vara? Da, sunt foarte miserabă. Și vaca o ține mult o acasă, de sud de la celălalt. Dar oamenii... Da, o formă de Consiliul Local, că avem hotărârea Consiliului Local, aprobată, le facem științări, că asta e procedura, nu poți să duci să le iei până la... Trebuie să-i faci suteran de la de trecere.
Da, da, dacă vă spun. Ia ce din șoi, ia ce din șoi. Se vede pasaj de zi. Haideți să, ca să terminăm, că deja e prea mult poate pentru unii, le luăm repede de la început. Bun venit în rândul consilierilor locale, domnul Petrișor. Vă rog să, ca cetățean al comunei, să aduceți la cunoștință de câte ori este posibil tot ceea ce credeți că este bine de realizat în folosul comunității. Modificarea Consiliului Local veți face parte din acea comisie în care este golul persoanei respective. Bugetul, cred că nimeni nu are nimic de comentat, pentru că așa vine și trebuie reglat după nevoile și necesitățile comunale. Normele privind activitatea gospodărească. Aici, pe mine, mă bucură faptul, pentru că avem deja persoanele respective și cu, legat cu următoarea hotărâre, așa, să putem face tot ce este posibil cu munca acestor persoane care primesc de la stat banii, dacă ați urmărit și la televizor, au fost multe emisiuni referitor la aceste persoane care statul îi plătește și ei nu vor să facă mai nimic. Chiar aseară, dacă nu mă înșel, a fost dat o localitate, o comună de nu știu ce județ, privind hotărârea luată de Consiliul Local și cu oamenii împreună, au făcut o comună. Ați văzut? Da. O comună exemplară, domnule. Știți ce mi-a plăcut din tot ce era acolo? Cred că și la noi ar trebui urmărit ușor după ce se va reglementa și problema cu canalizarea, cu bordurarea asfaltului. Făcând bordură, îl obligi să umble pe trotuar. El nu mai vine să umble pe aici, pentru că aici îl calcă mașina. Având bordură la șoseaua respectivă, el obligi să meargă de acolo. Și cu alei de flori. În fine, foarte. Cine a văzut aseară la televizor, mie mi-a plăcut cel puțin, domn profesor, ce că a văzut și dânsul. Domnule, așa, vânzarea la licitație, da, am mai discutat în ședință problema asta, așa, managementul deșeurilor, Bacău, suntem afiliați, nu avem un control decât să, da. Iluminatul comunei, dacă se impune treaba asta, trebuie gândit foarte bine să nu ne trezim cu vreo amendă, pentru că ăștia de la Eon Electrica și Eon Gaz, ei, am discutat cât am fost la București, am vorbit și cu Dan la telefon. S-a întâmplat de am fost în salonul de la spital cu acel președinte de la Energetica, care s-a sponsorat, a dat la televizor după ce a dat un spital, s-a sponsorat, Pisc Ioan. Așa, am discutat pe problema electrice și cea mai mare nenorocire care a făcut-o statul român în contractele cu marele firme care au preluat de la stat energia, gazul, în general toate astea nu au fost specificate și nu au fost tratat bine ceea ce înseamnă investițiile în statul român. Și ei își permit acum de nu fac investiții, iar atunci când o persoană dorește sau o comunitate să-și facă o investiție, să mărească o conductă de gaz, o conductă de apă, o lumină să tragă, își dă un aviz, își fac, iar după punerea în funcțiune, prin lege, e stipulat să intre în proprietatea lor. Și ei fac ce vor. Da. Și asta a fost și ideea lor la început. Noi, fiind începători în democrație, am înghițit tot felul de chestii. Da. În rest, sunt de acord cu tot ceea ce s-a discutat. Cred că sunteți și dumneavoastră la sentimentul meu. Să ne ținem bine și puternici în ceea ce privește curățenia localității, pentru că a venit vara și o să avem și musafiri, începe iară cu zilele cașului, cu sărbătorile legale, cu Paștele, cu tot ce este. Și o să avem vizitatori vrând nevrând, rude, rubedenii, cunoștințe, care vor veni, care vor pleca. Și e bine de lăsat un gust plăcut că s-a făcut ceva și în comuna noastră.
Vă mulțumesc, cam atât. Mulțumim. Supun la vot primul proiect de hotărâre, prin validare mandatului de consilier. Consiliul Comisiilor de Specialitate pe domenii de specialitate. Totul a fost. Bugetul a fost 1-4. Da. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni și lucrări pe anul 2017, care vor fi implicate persoane alte de muncă. Cine este pentru, cine este împotrivă, cine se abține. Toată lumea de acord. Proiectul 5, privind stabilirea unor norme pentru activitatea de gospodărie, întreținere și curățenie a comunicației. Cine este pentru, cine se abține, cine este împotrivă. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitația suprafeței de 414 metri. Cine este pentru? Cine este potrivit? Cine este atât? Proiectul punctul 7, implementarea proiect sistem management deșeul solide. Cine este pentru? Cine se abține? Cine este împotrivit? Și ultimul punct, înființarea serviciului de iluminat public, care se află în dezbatere. Cine este pentru?